Deci, Manu din Arad, Dan, Pini. Cine vine? Pini. N-avem Pini? Radu. Tini. Radu? Ok. Mitică. Mitică. Ionuț. Ionuț. Mai botează, Tini, da. Bun. Deci e concurs de mers încet. Plecați de acolo, la semnalul meu, ajungeți până aici, după care încercați să vă opriți să nu rupem cablul și pupitrul. Seba, nu ia bani de vinde în toate motocicletele. Bun, ok. Vă rog frumos mai în spate, să nu... mai în spate, la linia pupitrului, să nu avem evenimente și accidente. Ok, mulțumim. 1, 2, 3, start! Încet, băieți, încet, fără accidente, fără evenimente. A câștigat Manu! Manu de la Arad! Manu de